Ce surpriză ați putut să-mi faceți! Noi o să stăm așa... Da, de ce stați așa, domnilor? Pentru că profilul ăsta ne prinde cel mai bine. Băi, Bendeac, ești extraordinar, mă! Cum poți să mă imiți? Te iubesc, mă, ești extraordinar! Auzi, vreau să spun... Spune tu! Da, spune tu, Mișu! Vreau să spun, pentru mine este, cum să spun eu, mare bucurie să îl întâlnesc pe Florin Piersică. Ești extra, nu trebuie! Nu trebuie, nu! Te rog, Mișule, nu te rog! Aș vrea să sărut mâna. Nu se poate! Pentru tot ce ai făcut. Se poate! Nu se poate! Nu se de la ruși, Mișule! Vreau să spun atât. Florine, îți spun adevărat și am auzit că ai ținut un fel de prelegere despre teatrul românesc la UNESCO. Scurtă, 6 ore am vorbit. Da, extraordinar. Numai 6 ore. Atât, eram grăbit, aveam avion. Și după asta am auzit că te-ai suit într-un metrou. Așa, în metrou, nu avion, da. Într-un metrou, pentru că vroiai să călătorești, să vezi și tu Parisul. Asta vroiam, să văd Parisul. Da. Așa, și te-ai suit în metrou și la un moment dat la o stație, mi s-a spus, ai văzut prin geam și te-a văzut pe tine unul care cânta la acordeon. Așa s-a... Exact așa! Domnule, extraordinar! Și în momentul ăla, prinzând momentul ăla în care, cum să spun eu, metrou nu stă decât jumătate de minut sau un minut, în momentul ăla l-a sărit cu acordeonul și a început să-ți cânte. Extraordinar! Dar ce să-ți cânte? Melodii franțuzești. Înțelegi? Și tu, care ești așa cum ești. Ce-am făcut? Și, bă, i-ai spus vino aproape. Vino aproape. De unde ești? De unde ești? Și el îmi spune, el ți-a spus ție, zice, eu sunt din Filipești de Pădure. Din Filipești de Pădure, ți-a spus, mă cheamă Lucian, ăsta. Ți-a spus ție. Și în momentul ăla tu ai făcut un lucru care vreau să-ți spun, nu știu ce să-ți dăruiesc pentru asta. Uite, îți dau porcăria asta care nu știu cum să spun, este excepțională, dar te rog să o păstrezi pentru că îți face culoare frumoasă. Vreau să-ți spun, Florin, iubitule, nici nu pot să-ți spun ce am auzit. Am auzit că tu i-ai spus, ia-o așa pe românește. Și la început, tarambaram, parambaram. În metrou la Paris. Da, fii atent. Fii atent, mă, i-am făcut rost de melodie pentru mine, mă, și pentru tine. Că bate vântul și frunza rău, mă doare inima, mă. Și pe mine. Că-a trecut tinerețea, te ajunge bătrânețea. Mai de capul meu! Da. Geaba-i aur și palate, tot aici le lași de toate. Și nu plânge după tine decât de ea-i vrut bine. De-aia-i bine să trăiești, să iubești și s-o duci bine, că nimic nu iei cu tine. Ars-o focul supărare, te usucă pe picioare, azi o stat mâine țigare, cât o să trăiesc, Doamne. Spune tu ce-am auzit. Extraordinar! Tu ești extraordinar! Mulțumesc! Iartă-mă, te rog! Dă voie, lasă-mă să-ți fac! Nu! Îți fac un cadou, te rog! Te rog! Atât te rog! N-am visat că o să mă întâlnesc cu Florin. Ăsta este cadou pentru tine! Da! E un ceas! Așa! Vezi dacă vrei să-l duci la amanet, că e scump să nu te păcălească ăia! Ți-l fac cadou ca să știi. Îți mulțumesc. Că timpul e în favoarea ta, orice ar spune lumea. Tu vorbești de mine care sunt atât de tânăr. Lasă-mă să spun asta. Care mâine, poimine ai 80 de ani. E posibil. Nu spune asta, te rog. Nu-mi spune. Și uite asta. Te vopsești la păr. Mă vopsesc, Te vopsești, Și ăsta un cadou
pentru ca în sfârșit Florin Persic să-și scrie memoriile. Dacă Florin Persic n-are amintiri, cine, Doamne iartă mare? Stai mă, da, eu nu înțeleg un lucru. De ce mi-l oferi mie? E al tău, pentru că te iubesc. Pe cum să mă Te iubesc, îți jur că te iubesc. Tu, Florin, îl iubești pe Mihai Bendeac. Și invers pe Bă, adevărul este că sunt foarte măgulit că am putut să am ocazia să te imit. Asta ce e? Trandafir, da. E trandafir, da. Da, Trandafir, dar e făcut din stofă. Da, îmi dai voie să fac ceva, te rog. Te rog. Se uită la televizor. Da, te rog. Mai puțin, da, te rog. Așa. Aș vrea să fac următorul gest, pentru că mama mea se uită la televizor și sigur va aprecia dacă fac asta. Iertați-l, i-a căzut tabla de pe casă. Nu, dăm. Deci ăsta este trofeul nostru pentru cel mai iubit român și am onoarea, pentru că mama mea se uită la televizor, să-i pun mâna. Nu. Doamne. Eu. Cel mai... Ești și ai să rămâi întotdeauna, ai să rămâi în sufletul meu. Și când poate n-am să mai fiu pe lumea asta, atât de tare mă bucur că te-am cunoscut. Atât de tare mă bucur că putem amândoi să ne întâlnim fără să plănuim nimic, să improvizăm, pentru că de asta te iubesc eu așa de mult, pentru că tu tot ce faci, nu știu cum să spun, am senzația niciodată că te pregătești pentru ceva, ci dimpotrivă ai chestia asta interactivă cu publicul, cu telespectatorii. Zică lumea că mă lăudesc. Nu, te laud pentru că te iubesc mult, pentru că ești talentat, pentru că simt că ai un suflet mai special așa. Și îți mulțumesc pentru și ție îți mulțumesc pentru primirea extraordinară care mi-ați făcut-o. Vreau să-l îmbrățișez neapărat pe producătorul vostru, care este Dan Păduraru, de care mă leagă o amintire extraordinară când era asistent de regie la filmul Racolarea, când eu... I am number 5. Da, exact, ți-aduce aminte de replica mea. Când eu eram în momentele cele mai grave ale vieții mele, o pierdeam pe mama mea iubită. Și pentru că cei din urmă vor fi cei dintâi, doamna Bendeac, vă sărut mâna respectuos, vă felicit pentru frumosul ăsta, care vedeți că nu mă lasă niciodată în pace și eu sunt fericit. Că dacă n-ar fi el, poate că publicul din România m-ar uita mai repede. Așa, el mă aduce mereu în amintirea celor care mă știu sau care m-au iubit cât de puțin. Te sărut, mă. Sărut mâna, Mulțumesc. A fost Florin Persic, nici nu ne așteptam să fie în această seară, a fost alături de noi la întâi mei și sper să-l mai vedem și cu alte ocazii.